Bună ziua, dragilor! Bine ați venit pe canalul meu Delicatese Eli! Astăzi vă invit să facem împreună o pâinică de post. Așa că rămâneți lângă mine pentru a vedea ingredientele și modul de preparare. Pentru maia avem nevoie de 5 g de drojdie uscată sau 15 g de drojdie proaspătă, 30 de ml de lapte vegetal, o lingură de făină și o linguriță de zahăr. Pentru aluat avem nevoie de maiaua făcută din ingredientele de dinainte, 500 de grame de făină cu 10% proteină, 220 de ml de lapte vegetal de soia, 60 de grame de unt vegetal, 10 grame de zahăr și 8 grame de sare. Pentru a unge pâinica vom face un sirop și avem nevoie de 50 de ml de apă, o lingură de zahăr, 2 linguri de miere și un sfert de linguriță de turmeric. Acestea sunt toate ingredientele de care avem nevoie, așa că haideți să ne apucăm de treabă. Primul pas pe care îl facem este să cernem făina, nu doar pentru impurități, ci și pentru a fi mai aerată. În felul acesta vom obține un aluat mult mai pufos. După ce am cernut făina, următorul pas este să pregătim maiaua. Punem într-un bol încăpător drojdia uscată sau 15 g de drojdie proaspătă, o lingură de făină, o linguriță de zahăr care ajută la activarea drojdiei și laptele călduț cu o temperatură de 38 de grade. Aveți grijă cu ingredientele lichide, nu trebuie să fie fierbinți pentru că vor omorî drojdia. Amestecăm bine ingredientele și le lăsăm să se odihnească 5 minute pentru activarea drojdiei. După 5 minute drojdia este activă, așa trebuie să arate. Facem o gropiță în grămăjoara de făină și adăugăm maiaua. Peste laptele călduț cu o temperatură de 38 de grade, punem zahărul. Amestecăm bine cu o lingură ca să se dizolve zahărul și îl adăugăm peste făină. Dacă nu aveți lapte vegetal, îl puteți înlocui cu apă. Sarea o vom pune pe margine ca să nu intre în contact direct cu drojdia pentru că îi va încetini fermentarea. Adăugăm și untul vegetal și amestecăm bine toate ingredientele. Dacă nu aveți unt vegetal, îl puteți înlocui cu ulei vegetal de floarea soarelui. Ungem masa de lucru cu puțin ulei și transferăm aluatul pe ea pentru a-l frământa mai bine. Ca să obținem o pâinică pufoasă, nu trebuie să facem aluatul foarte tare, dar nici moale ca cel de cozonac, pentru că se vor deforma împletiturile. După aproximativ 15 minute de frământare, aluatul este elastic și nelipicios. Ungem un bol cu ulei și punem aluatul la dospit până își va dubla volumul, aproximativ o oră. Timpul de dospire diferă întotdeauna în funcție de temperatura pe care o avem în camera de lucru. Între timp, pregătim siropul cu care vom unge colăcelul. Punem într-o crăticioară 50 de ml de apă, o lingură de zahăr, un sfert de linguriță de turmeric și 2 linguri de miere și le fierbem un minut la foc mic. După ce am lăsat aluatul la dospit până și-a dublat volumul, îl vom scoate pe masa de lucru unsă cu puțin ulei.
Frământăm aluatul un minut ca să eliminăm bulele de aer formate la dospire. Cântărim aluatul și îl împărțim în 6 părți egale. Gramajul din imagini este doar orientativ, la dumneavoastră cu siguranță va fi altul, în funcție de câtă făină a intrat la aluat. Cantitatea de făină diferă întotdeauna, în funcție de cât este de uscată și de marca pe care o folosiți. Din cele 6 bucăți de aluat vom forma 6 mingi. Acoperim mingiuțele cu folie de plastic și le lăsăm 5 minute să se odihnească. După 5 minute, aluatul s-a relaxat și putem să lucrăm cu el mult mai ușor. Pe fiecare mingiuță în parte, o aplatizăm cu palma, o rulăm și o sigilăm la capete. Așezăm palmele pe centrul ruloului și îl rotim pe masa de lucru, unsă cu puțin ulei. Întindem rulourile pe rând, doar atâta cât ne permite. Nu le vom forța pentru că se vor rupe. Două rulouri le vom da deoparte și le vom acoperi cu folie de plastic. Celelalte 4 rulouri le vom întinde puțin câte puțin, aproximativ 95 de centimetri. Unim firele la un capăt și le pudrăm cu puțină făină. Regula la această împletitură este foarte simplă. Vom lucra cu ele în pereche. Vom începe cu cele 2 fire din jumătate. Când urcăm pe unul dintre ele, îl coborâm pe celălalt în locul lui. Cu cele din margine procedăm astfel. Pe cel din dreapta îl ducem în stânga, iar pe cel din stânga îl ducem în locul lui. Continuăm în acest mod până terminăm împletitura. Pe canalul meu de YouTube găsiți această împletitură făcută cu șuvițe mult mai scurte. Dacă șuvițele sunt mai scurte, împletitura se vede mult mai bine. Tot pe canalul meu găsiți o altă împletitură de 4 care se face mult mai ușor. O să vă las linkul cu aceste împletituri jos sub acest filmuleț. După ce am terminat împletitura, o așezăm pe o tavă tapetată cu hârtie de copt. Eu am folosit o tavă cu diametru de 32 de centimetri. Unim capetele împletiturii și le strângem bine ca să nu se desfacă la cuptor. Acoperim cu un șervet curat ca să nu se usuce și continuăm cu celelalte 2 șuvițe. Întindem și aceste șuvițe aproximativ 90 de centimetri.
După ce le-am întins suficient, le dublăm și le tăiem pe jumătate. Vom forma din ele 4 șuvițe egale. Acestea le vom folosi la împletitura din jumătate. Pudrăm șuvițele cu puțină făină și le așezăm peste împletitura de 4 în acest mod. După ce am așezat șuvițele, le vom împleti 2 câte 2. Capetele împletiturii le răsucim înspre interior în formă de spirală. Acum vom unge colacul cu siropul pe care l-am pregătit mai devreme. După cum ați văzut, nu am lăsat colacul la dospit. La mine este destul de cald și până am terminat împletiturile a crescut suficient. Coacem colacul la cuptorul preîncălzit la 170 de grade pentru aproximativ 35 de minute. După aproximativ 35 de minute, scoatem colacul de la cuptor și îl ungem din nou cu siropul pregătit. Acoperim colacul cu un șervet curat și îl lăsăm așa 10 minute. Haideți ca să-l rupem să vedem și cum este în interior. Dragii mei, aceasta a fost rețeta mea de astăzi. Sper din tot sufletul să vă fie de folos. Dacă vă plac rețetele mele, nu uitați să vă abonați la canalul meu, este gratis, și să activați clopoțelul pentru a nu pierde niciuna dintre rețetele mele. Vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine, vă doresc multă sănătate și vă aștept cu drag și la următoarele rețete. La revedere!